Salutare prieteni și bine ați venit la ora de gaming. Suntem la aerodromul Balta Verde de lângă Craiova și astăzi vreau să fac un clip cel puțin interesant. Am luat un avion Air Tractor 805 ceva de genul, mă rog, vine cu jocul, da, suntem aici lângă Craiova și m-am gândit să dăm o tură de pe acest aerodrom care e cel mai apropiat, să dăm o tură prin zona Hărții Dunăreni din FS25. Sper să fie interesant, da? Din păcate pot să activez mecanica de spraying, dar numai că nu se vede, adică nu se vede absolut nimic. Asta este treaba. Așa că o să-i dăm drumul la chestie. Vedeți, suntem aici, ne-am făcut o rută, da? Pe care să mergem. Haideți să vă arăt un pic. Bine, am făcut ceva foarte simplu și când ajungem acolo deasupra de Goicea, că zona asta e Goicea și după aia e Cârna și așa, care, mă rog, sunt locațiile din care Andrei s-a inspirat pentru harta Dunăreni și dacă tot ne-am plimbat pe acolo și cum harta e inspirată în realitate, să vedem cum se vede în jocul ăsta. Bun, bine, haideți să nu vă mai pierd vremea. Să intrăm aici frumos, da, am dat direct să fie toate sistemele pornite și totul pregătit pentru decolare, așa că asta vom face. Așa că îi dăm, accelerăm frumos, da, dăm drumul la parking brake, da, și ne pregătim pentru decolare. Din când în când o să mai las aceste marcaje care să mă ajute. Da, suntem în Microsoft Flight Simulator 2024. Aha. Cred că am ajuns la viteza bună. Ok, perfect. Uite, am decolat frumos. Avem ceea ce oamenii în aviație numesc Positive Rate of Climb. Acum eu încerc să reglez un pic trimul ca să avem o ascensiune mai fină. E un avion interesant acesta, da? O să-i dăm accelerație maximă, da? Haideți să-l vedem, trebuie să mai reglez puțin trimul, o să scot puțin asta. Așa, bun, suntem ok. Mergem pe partea asta frumos. Și ce vreau să fac, ia uitați aici, da? Foarte frumos. Ok, Craiova se vede în depărtare, ia uitați aici, trebuie să mai reglez trimul, că urcăm prea repede, din punctul meu de vedere. O să fie o călătorie, durează ceva. Dar e interesant. Am lăsat pe live weather, da, adică așa cum e vremea la ora la care înregistrez. Cred că plouă în zona respectivă, că am făcut un pic de traseu să văd care-i treaba. Haideți să vedem situația și de afară, stai să ascund astea, da, a uitați, foarte frumos cu avionul nostru agricol, Air Tractor, da. Așa, doar să văd cum urmez calea, deși mă descurc și fără, cred că mă descurc și fără astea. Da? Haideți să dăm așa o vedere mai panoramică și mai interesantă. Ia uitați ce frumos aici la Craiova. Pare să fie cald și frumos, da? Ia ce bine. Ok, bun. O să dăm puțin să vedem Electronic Flight Bag, scuze, acea tabletă, da? Hai să vedem. Treaba arată foarte bine, dar se văd în depărtare ploi și chestii. E posibil să fi urcat la altitudine cam mare. Ia să ne uităm noi aici. Hopa, hai să mai ducem din viteză, că deja ajungem în overspeeding, ceea ce nu e chiar ok. Avem 2000 de picioare altitudine, dar și asta se mai poate ajusta, că nu trebuie să urcăm așa. Hai să vedem marcajele astea care ne ajută. Mergem cam pe acolo. E bine, e bine, e bine. Acesta este ceea ce s-ar numi un free flight, da? Zburăm liniștiți, da, fără să ne agităm prea tare. Așa. Și e foarte ok. Bineînțeles, acesta este un avion ușor, da? Și atunci foarte rapid poți să pierzi, să zicem, cursul zborului, da? Dar ne descurcăm. Direcția o știm, da? Că suntem relativ lângă Craiova. O să ne uităm așa un pic cât se poate, cât pot eu să fac treaba asta. Și cred că e o experiență interesantă. Adică că m-am întors la jocul ăsta, că l-am văzut și pe Andrei că îi place. Bine, eu urmăresc de mult ce poate să facă. Mai am foarte multe de învățat, dar cred că ne descurcăm cât de cât.
Da, aici mă uit frumos și văd, da, viteza aerului, ok, suntem la 120, suntem în zona asta, asta e zona de flapsuri, dacă nu mă înșel. Și asta mi-a adus aminte că ar trebui să ridic și eu flapsurile, că nu prea mai au sens în momentul de față. Așa, bineînțeles, acum o să avem mă rog, după cum vedeți, avionul tinde să coboare. Așa, încercăm să-l facem, să-l punem în level flight, da? Să zburăm cam la aceeași altitudine, dar mai avem și vânt, mai avem și chestii care ne mai destabilizează. Fiind un avion ușor, se întâmplă destul de frecvent treaba asta, dar nu e nicio problemă, suntem ok. Ia uitați ce frumos. Da, acum tot verde, că e primăvară, avem aici o pădure frumoasă. Nu mă întrebați ce pădure e sau dacă e reprezentată bine, că nu pot să știu. Ia uitați, aici am deviat de la curs, evident. Hai să mai dăm un pic de viteză. Da, așa. Suntem cam pe la 1000 de picioare altitudine, bineînțeles, atenția, altitudine la nivelul mării. Mai e și chestia asta care e de ținut cont. Ia uitați ce se întâmplă, plouă. Da, aici plouă deja, după cum vedeți. Ok. Dar haideți să vedem ce nu fac eu bine. Cred că în partea asta trebuie să mă duc. Da, conform planului sau direcției de zbor, dacă vrei. Sau nu? Tot timpul le confund. E interesant de zbura cu avionul ăsta. E ușor, adică nu e extraordinar de greu de controlat. Am vrut inițial să zbor cu un avion pe care l-am cumpărat eu, Cessna 182 RG de la Carenado. Carenado este un, mă rog, un tip sau o companie sau un grup de oameni care fac avioane custom pentru Microsoft Flight Simulator, da? Pentru Microsoft Flight Simulator. Bun. Ia uite, imediat o să ajungem, da? Când o să mai folosim activ pause, da? Pauza activă, ca să mai vedem și noi care e treaba. Haideți să mai schimbăm un pic atmosfera aici. Ia uitați ce frumos. Da? E o dimineață frumoasă pentru zbor, da? Aseară, când m-am distrat un pic cu jocul ăsta, am încercat să fac, ia să mai reducem noi din viteză, că aș vrea să dăm un pic, să reducem altitudinea, da? Aseară m-am jucat puțin, da? Și am încercat să testez un zbor pe lângă Cluj și da, am dat tot așa pe live weather și ploua mărunt și am dat și zbor pe noapte și a fost o nebunie. Dar e interesant, e interesant. Acum avionul nu cunosc eu majoritatea lucrurilor de ei, dar totuși ne putem orienta. Hai să vedem. Așa, văd că nu ne scade altitudinea, da, ne uităm aici la altimetru și dacă nu ne scade altitudinea înseamnă că suntem oarecum în level flight, numai că aici trebuie să ținem cont și de condițiile terenului care se schimbă. Da? Așa. Bun. Și atunci ne vedem liniștiți de treabă, că încet, încet o să ajungem în zona Hărții Dunăreni, din FS25. Cât de tare e chestia asta? Ia uitați aici. Plouă, tată, nu glumă. Și acolo la ce? Nu știu ce îi. Ia stai să punem o pauză activă, dar eu nu pot să-mi dau seama, nu pot să dau mai mult zoom. Ce aș putea, cred, să fac e să încerc să activez drona. Și cu aia nu mă prea pricep eu. Dar încercăm să vedem care este treaba. Așa, external showcase. Așa. Bun, și aici putem să ne deplasăm. Bun. Da, dacă mai știu eu cum asta de pe tastatură o fac și nu, așa, așa. Eu vreau să văd ce chestia asta. Că e clar că este textură de pe aici este textură luată din satelit și din ce văd, da, ce tare! Nu, știți la ce ne uităm aici? Din satelit poza, mă rog, a prins un avion de linie, da? Care trecea prin zonă, sigur, la altitudine mult mai mare, da? Așa e făcută poza în satelit. Bineînțeles, la jocul ăsta, fiind de la Microsoft și Asobo Studios, aici la jocul ăsta vă dați seama că datele satelitare sunt luate, nu știu, la Bing, sau știți că ai platforma lor de chestie, da? Pe când și am înțeles că se poate, bineînțeles, inclusiv să
se poate foarte bine să folosești platforma de la Google. Nu știu exact cum, dar se poate, dacă vrei tu să folosești partea de la Google, să folosești platforma la Google, să aplice texturile de datele de satelit de acolo și restul, generarea clădirilor și a vegetației, se ocupe jocul de ele. Cred. Așa știam eu, cel puțin în Microsoft Flight Simulator 2020, așa știam că stă treaba. Așa, ia uite aici, trecem frumos pe lângă, mă rog, o fermă, să zicem, n-am aici să nu vă supărați voi că nu știu eu care-i treaba, că nu cunosc neapărat zona asta, să vedem că iară deviem de la curs și acolo clădin, să vedem. Da, așa, e bine, da, nu prea am avut noi treabă cu cursul, dar nu-i problema că acolo se găsește, acolo este localitatea Goicea, care, bineînțeles, sper că zic bine, care e parte din harta Dunăreni 4X făcută de Andrei. Da, mi s-a părut interesant, ținând cont că am făcut un clip în care, mă rog, am umblat puțin pe harta asta, așa, am zis că ar fi ceva interesant de văzut și în Microsoft Flight Simulator 2024. Uitați ce frumos, da, recunosc. Suntem cu varianta asta de Flight Simulator, suntem în Sim Update 4, ceea ce înseamnă că băieții au mai făcut niște reglaje, da? Sper că mă duc bine, da? Suntem ok. Eu așa zic. Așa, au mai făcut niște reglaje, au mai făcut niște chestii, așteptăm Sim Update 5, care va aduce și mai multe îmbunătățiri. Așa. Pe partea de performanță, în primul rând, că acolo era marea problemă. Hai să mai dăm un pic. Hai să mai dăm un pic de prim. Să mai urcăm totuși puțin. Da? Ia uitați aici. Frumos, elegant. Sigur că da, în partea aia este garcea. Putem să luăm puțin astea pe moment. Da? Că facem un zbor la mai mică altitudine. E frumos și aparatul ăsta de zbor, nu mă pot plânge, numai că acum cred că mă suflă vântul. Că eu așa am senzația că mă cam suflă vântul. Da? Așa, foarte tare, iau ce fain. Hopa, hopa. Am încurcat direcția. N-are nimic, vedeți, da? Liniile de înaltă tensiune. Probabil am intrat prin ele, da? Să presupunem că nu s-a întâmplat asta. Așa, haideți să vedem ce avem aici. Trebuie să dau drumul un pic, că sigur am deviat, da? Așa, dar am vrut cei de... Da, poate că nu e cea mai interesantă zonă să vă arăt, dar cu ocazia asta putem vedea aparatul de zbor. Trebuie să cumpăr eu, există un add-on pentru Microsoft Flight Simulator unde suprascrii comenzile de controlare camerei jocului, da? E mult mai interesant, da? Și vreau să cumpăr chestia aia. Și mai am eu o chestie care se numește FS Realistics, Sound și Physics. Și aia e și mai interesantă, adaugă un strat nou de imersiune, da? Pilotez cam ca o cizmă, nu? Așa zice eu. Dar mie mi se pare frumos. N-ai ce să... E una peste alta, jocul e excelent. Am zis-o și o repet. Și cum l-am văzut pe Andrei că s-a entuziasmat maxim că și-o cumpăra Microsoft Flight Simulator 2020, pe care l-am și eu, da? Am zis că poate a venit vremea să fac și eu ceva în sensul ăsta, da? Ia uite acolo, ceva, o veche fermă, ceva chestie, da? Mai avem puțin. O să fie mai lung clipul, dar mai văd eu, mai tai din el, da? Dar totuși să nu vă plictisez maxim, hai să scoatem alea că nu arată. Așa, să zburăm frumos, să fie bine, nu e realistă camera, asta nu contează. Ne bucurăm de o imagine frumoasă. Vedeți, aici plouă, da? Ia să vedem, suntem pe direcția bună, da, suntem pe direcția bună. Așa. Nu știu eu cum să fac de astea mai cinematice, niște vederi mai interesante. Hai să mai vedem, uite, dăm așa. A? Mai interesant așa, ce ziceți? Eu zic că da. Aici, uitați, ai câmpuri întinse cât vezi cu ochii. Mă gândeam că poate și în Free Flight
merge treaba asta, să vedem o animație de spraying, dar din păcate nu merge. Adică poți să faci, poți să activezi sistemul, da? Dar nu se întâmplă mare lucru. De exemplu, când ești aici, da? Vedeți, avem maneta asta, spray, și îi dau drumul pe Z. Deci Z este tasta care rezolv chestia asta, trebuie să ai 110, în jur la 110 noduri viteză, ceea ce noi avem, dar altitudine mai mică, da? Asta este treaba, o să-i dăm un pic de trim, să mai coborâm puțin, da? Mai ales că e așa vremea, uite ce vreme. Și am plecat din Craiova și era atât de frumos, ha? Așa era treaba, da? Ce să faci? Ia uite ce. Trebuie să ne uităm că am eu senzația că ne coborâm cam prea brusc. Suntem la 300 de... Ia să vedem. Ha? Da. E bine. E bine că uite, încet, încet ajungem aici. O să mai folosim active pause, da? Mai ducem din astea. Că unele zone cred că o să le recunoaștem de pe hartă. Da? Eventual, poate că ar fi interesant să mai văd ce hărți mai sunt și din România și din altă parte, care știu că sunt inspirate din locuri reale, să încercăm să zburăm pe acolo, să vedem cum e în joc. Da? Mă gândesc la Monteregioni, știu că e inspirat pe o locație reală. Da? Și atunci poate că e interesant să facem treaba asta. Ia uitați aici ce frumos. În curând o să recunoaștem un anumit drum. Da, aici suntem la Goicea. Vedeți partea aia, pe Dunăreni 4X, partea din capăt de acolo este reprezentată de Andrei. Și pe harta din FS25, acolo Andrei a pus, mă rog, majoritatea locațiilor de producție, da? Așa, ia uitați aici, da? Străzile astea, poate când, dacă v-ați jucat un pic pe hartă sau ați fost cu mine pe live când am făcut un tur, probabil că unele lucruri le recunoașteți de aici, da? Inclusiv, bineînțeles, drumul acesta de acces. Ia să vedem aici, mai plouă? Aici nu mai plouă, uite, ba, mai plouă, dar mai mărunt așa, nu e așa de dezastroasă ideea. Uitați aici frumos, da? Sigur că da. Mergem frumos și acum mergem către Cârna, așa îi zice la comună, dar aia la Cârna este de fapt locația de unde se inspiră harta Dunăreni, da? Așa, poate că ar trebui să... da, acum e nebunesc ce încerc să fac, dar hopa, ia, hai să reducem noi viteza maxim, să punem niște flapsuri. Da, nu, lasă că zburăm și punem active pause, că e mai ok. Așa, hai că uite, o să pun aici un active pause, în primul rând, hop. Foarte interesant active pause-ul ăla, că vrei să te uiți un pic în jurul tău, da? Cred că ăsta e drumul principal sau unul din drumurile principale de pe harta lui Andrei. Și în partea aia, în partea stângă, este lacul care el îl reprezintă. Dacă ține-o bine minte, așa stă treaba. Da? Avem ceva viteză, așa că o să dăm niște ture pe aici. Da, bun. Activ, scuze. Ia uite-mă ce fac. Ai. Da. Ok, hai să vedem, hai să mai reducem din viteză. Vedeți, astea sunt lacurile din zonă. Da? E frumos, foarte frumos reprezentate lacurile, da? Și aici, bineînțeles, jocul a reprezentat divers. Uite, aici este o fermă, o chestie, nu știu. Andrei, poate știi tu care-i treaba. La ce ne uităm acolo? Dacă Andrei se va uita la clip, poate ne spune. Vedeți drumul ăsta așa, central. Asta este drumul prin sat, da? Care e reprezentat de Andrei. Așa, da, știu că zbor ca o cizmă, dar ideea e că vreau să vă și arăt câte ceva. Dar drumul ăla mă interesează pe mine, da, ăla. Vedeți? Pe lângă lac, pe aici, da? Așa stă treaba și Andrei a reprezentat acolo și lacul și chestiile. Și de aici, parcă în partea asta e lacul, dacă nu mă înșel. Bun, o să pun aici o pauză activă, scot astea și punem din nou camera de dronă ca să vedem care e treaba, da? Ok, cred că e bine, așa.
Așa, că atunci aici pot să mă desfășor eu. Bine, nu ne deplasăm, poate că ar trebui să măresc un pic viteza de deplasare. Ia să vedem, drum speed, hai să-i dăm un pic mai mult, să vedem ce face. Ne mișcăm un pic mai repede sau, da. Vedeți? Așa cum vă ziceam, da? Dacă ați jucat pe hartă, cred că o recunoașteți. Dacă nu mă înșel, el drum, deci a reprezentat toată zona asta, da? Cu localitatea și tot ce trebuie, așa. Și aici avem, ia să vedem noi ce ar putea vedea interesant. E greu, că așa încerc din memorie să-mi dau seama pe unde erau lucrurile și asta nu mai știu exact, da? La un moment dat știu că era pe undeva o fermă, o chestie veche, cred că aici, da? Dar jocul a interpretat cum a putut el toată treaba, da? Aici era o chestie interesantă. Cred că aici au reprezentat Andrei ceva, nu mai știu să vă spun. Dar na, am vrut să vedeți cum e treaba. Și îmi place generarea asta, chiar dacă nu e ea cea mai bună, e destul de ok, zic eu. Și ne arată o localitate de asta foarte, foarte frumos. Și apoi, nu știu, stai să vedem, cu ocazia asta ne uităm și la terenuri. Da. Mă ridic cât se poate de sus ca să vedem foarte bine terenurile, da? Vedeți aici? Da. Terenurile, bineînțeles că Andrei a mai trebuit să le mai îmbilească, să le mai modifice, că erau prea mari și prea complexe, da? De o parte și de alta a drumului, dar aici sunt. Aici sunt terenurile frumos pe care ne-am jucat. Bineînțeles, aici ar fi interesant să încerc să-mi dau seama care e terenul care l-am încercat eu, 42 de hectare. Dar asta mi-e greu să-mi dau seama. Asta nu știu exact să vă spun, da? Deci nu-mi dau exact seama că el a plasat magazinul, nu mai știu pe unde l-a plasat, pe aici pe undeva, cred. Și s-ar putea, dar nu este sigur ca acel teren să fie ceva pe undeva pe aici. Nu știu cu exactitate, știu că are o curbă sau poate e acesta. Ar putea fi acesta terenul, da? Că mi-amintesc că are un colț ceva. Nu știu să vă spun din păcate, că nu-mi dau seama, probabil el își va da seama imediat unde este plasat magazinul. Bun! Și uite așa, am făcut o tură frumoasă, un zbor plăcut, pe vreme ok. O să aterizăm pe unul din terenuri, cred că o să aterizăm undeva în partea asta și încheiem și noi cu acest video, care sper eu să vi se pară interesant și să vă facă poftă și voi să încercați unul din aceste jocuri. De exemplu, Microsoft Flight Simulator 2020 deci Microsoft Flight Simulator 2020 se găsește frecvent la reducere, da? Vreo 20 de euro, ceva de genul, deci nu e lumea, da? Așa că eu vă recomand să-l încercați. Sigur am vrut să fac ceva așa mai autohton și să aibă cumva legătură cu ce fac eu pe canal. Că da, putem să zbunăm în marile orașe, putem să facem chestii, da? Am vrut să vă arăt ceva din această, ceva mai autohton, așa cum vă spuneam, da? Să fie, să zicem, interesant. Așa, asta m-am gândit eu că e interesant. Hai să mai dăm și din interior. Mai zbor la un unghi, de n-ai treabă. Bineînțeles că am putea să mai încercăm un soi de flyby, da? Să dăm altitudinea. Hai, tată, hai. Așa, să reducem din altitudine. Uite acolo. Sau acolo e ferma cu pricina, nu știu. Că este acolo un centru de agricol. Da, nu e ușor să-i curbe cu băiatul ăsta și îl și înclin de nu se vede. Nu se mai vede bine. Ok, ne oprim aici. Hop! Așa, și ne uităm frumos. Ia uitați acolo, ceva fermă, ceva chestie, da? Probabil că Andrei, dacă ar da o tură pe aici, în acest joc, ar recunoaște mai bine zonele. Bun, și acestea fiind zise, hai să vedem. O să facem ceva foarte ciudat și o să încercăm să aterizăm pe undeva. Da? O să mai reduc din viteză. O să-i dau prima treaptă de flapsuri jos. Așa. Și să vedem dacă nu cumva reduc prea tare din viteză. Ia să vedem, nu pare. Suntem la 400 de picioare față de nivelul mare, dar oricum aici suntem aproape de nivelul mare.
No, mă rog, zona asta nu are altitudine nu știu cât de mare. Ok, o să mă mai întorc o dată. Așa, scădem sub 300 de... Avem sub 100, avem vreo 80 de noduri, cred. Aș fi vrut să mă aterizez undeva mai aproape, de aia trag de avionul ăsta de nu se vede. Numai că nu e chiar ușor să-l întorci, așa cum mai crede. Da. Da, n-are nimic. Dacă nu ne mulțumim și cu partea asta așa. Hop, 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 hop. Hai să vedem, hai să vedem, hai să vedem. Hopa, hopa, hopa. Facem un pic de flare și aterizăm pe Tadla. În teorie s-ar rupe probabil avionul la o astfel de aterizare. Și trecem și pe drum, deci, da. Uai, ce bolovanes. Da, vedeți? Cum să nu zbor cu avionul? De-aia nu știu pilot. Așa. Ok. Hai să ne întoarcem un pic. Da. Așa. Ok. Să vedem care-i treaba. Da, am aterizat pur și simplu pe pământul oamenilor. Este de mirare că avionul nu s-a făcut praf. O să facem un pic de taxi dacă se poate. Hai să vedem. Hai, băiete. Trebuie să am grijă că ăsta imediat și ia zborul. Ia uite. Și eu nu vreau asta. Că vreau să ne apropiem un pic de clădiri și după aia încheiem. Uite, mergem aici pe Tadla. Așa cum v-am zis, mecanica de spraying nu merge decât dacă ești în modul de carieră. Cei care jucați jocul știți. Așa. Bun, hai să vedem. Hopa, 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 hopa. Auzi, luați zborul, mă, băiete. Hai să mergem acolo la clădirea interesantă care pare să fie un soi de depozit, garaje, chestii, da? Uite aici, căsuțe frumoase. Și cam asta este treaba. Uite, îl parcăm aici, că văd că nu este nimica pe acest teren. Hop. L-am oprit. Îi punem... Haideți să punem așa. Da? Aici ai fastening, nu fastening. Mă interesează parking brake. Și de ce nu pot să-l accesez? Așa. Parking brake, da, am pus parking brake. Și acum trebuie să oprim avionul. Și acum o să încerc eu niște chestii să vedem dacă îmi reușesc avionic. Nu, că nu m-am uitat pe alea deloc. Aici nu interesează. O să dăm asta. Cred că nu știu cum să dau bateria pe 8. Dar nici nu contează. Că punem ignition start-ul ăla când nu mai e necesar. Da, luăm propellerul și îl dăm gata. Să nu mai se învârtă chestia. Throttle-ul îl oprim și opa, nu, lasă dump-ul. Și partea de mixture, adică, mă rog, amestec de... așa. Ok, cum zici tu, auzi, că eu fac un taxing to parking, nu fac niciun taxi to parking, că eu dacă am făcut bine treaba aici, că trebuie să opresc toată chestia. Așa, uite, acum se va opri, mă rog, se va opri motorul, nu știu aici cum să decuplez bateriile, să sting asta cu totul, că nu am mai zburat cu avionul ăsta, mi-a venit ideea în momentul, mă rog, astăzi, așa, ieșim și noi, uite, ce frumos, l-am parcat aici frumos, da? Așa, stați un pic, îmi place, e frumos avionul, e interesant, haideți să schimbăm, dacă vreți să mă vedeți, asta e freza mea. Da? În low resolution. Așa. După cum știți, în 2024 te poți și deplasa. Asta e alergat. Asta e mers. Deci, da, nu e prea plăcută toată treaba, dar ne descurcăm și așa. Da? Și așa au reprezentat băieții zona asta. Vă recomand, dacă jucați, ca să jucați 2024, mă rog, ca să nu cumpărați și așa, dacă aveți Xbox PC Game Pass, ia uite o mașină aici plutește, puteți să vedeți o căsuță frumoasă, clasică, puteți să îl jucați acolo sau jucați Microsoft Flight Simulator 2020. Și ceea ce fac eu acum, că merg pe jos, se poate face cu drona și acolo foarte bine. Poate că nu sunt atâtea detalii, dar e reprezentat destul de bine, zic eu. Ia uitați aici ce căsuță frumoasă, tată, frumos, numai că mai trebuie să-și mai taie și oamenii buruia, te plin de buruiană pe aici, da? Asta este treaba. Bun,
Bun. O să mă duc din nou la avion, că să ne deplasăm mai rapid. Așa. Și acestea fiind zise, eu vă mulțumesc mult că ați stat cu mine până aici. Sper că vi s-a părut interesant, da? Sper că o să încercați și voi Microsoft Flight Simulator sau X-Plane 12 sau nu știu ce simulator de zbor vă place vouă. Sunt multe de învățat, câteodată te cam supără, mai ales când vrei să te relaxezi puțin, dar chiar și așa cred că e o chestiune interesantă. O să schimb aici vederea, că sunteți, mă vedeți pe mine, sau mă rog, acel avatar care cică m-a reprezenta. Vă mulțumesc încă o dată că ați stat cu mine până aici, vă urez un weekend frumos, să aveți spor la treburi, iar noi ne vedem data viitoare la ora de gaming. Toate cele bune! Pa, pa!